Am primit un ariș de la Mimi, care mănâncă, arată-i prin geacă. Mâncare de pisici uscată. Aici este mâncare de iepuri. Și aici apă. Era aici. Și bea și lapte, e micuț. Aici e Oli. Pe care îl mai știți. Da. Probabil. Aici Aricel, așa-l cheamă. Care îi zicem noi. Aricescu sau Aricică. Da. Vedeți, are blăniță pe lângă țepi. Pe aici. Și acesta este ariciul nostru, mai mult al Anei. Filmare În episodul următor veți afla cum merge el pe afară. Filmare închisă.